Stimați telespectatori, bun găsit la știri, iată care sunt titlurile ediției. Astăzi s-au afișat notele finale la BAC. După contestații, procentul de promovabilitate în județ a crescut de la 56,09 la 57,19%. Furtuna de aseară a făcut prăpăd la Lugoj și în satele învecinate Grun și Jabăr. Prima parte a taberei venețiene organizată de Casa Flora și designerul vestimentar Rosana Căpraru s-a încheiat astăzi cu o paradă a costumelor. Doamnelor și domnilor, Mihaela Manolache vă prezintă știrile TEN-TV. Codul galben de ploi s-a adeverit din plin la Lugoj în urma ploii și vântului puternic care s-au abătut ieri după amiază asupra orașului. Mai mulți copaci au fost puși la pământ, iar acoperișul unui bloc a fost desprins, fiind la un pas să se prăbușească la pământ. Pompierii lugojeni au fost solicitați de urgență pentru a interveni în zonele afectate. Pagube s-au înregistrat și în satele din jurul Lugojului. Cele mai mari probleme au fost la Gruni, dar și la Jabăr, unde a fost avariat acoperișul bisericii. Un nor negru de ploaie a acoperit cerul Lugojului ieri după amiază și în scurt timp a început furtuna, care, la fel ca ultima oară, a creat pagube mari în unele zone. Cel mai mult au avut de suferit copacii. Pe strada Jabărului un arbore s-a prăbușit peste un autoturism. Circulația în zonă a fost blocată până când pompierii au reușit să dea pomul la o parte. Pompierii au fost solicitați să intervină și pe strada 1 decembrie 1918, unde acoperișul din tabla al unui bloc a fost desprins de vântul puternic, existând pericolul ca în orice moment să se prăbușească. Și satele din jurul orașului au fost afectate. O situație deosebit de gravă s-a înregistrat la Gruni. Vijelia a pus mai mulți copaci la pământ, a făcut prăpăd pe străzi și a desprins țigla de pe acoperișul caselor. Oamenii spun că totul s-a petrecut extrem de repede și nu au apucat să-și ia niciun fel de măsuri de precauție. Nu au apucat nici măcar să scoată electrocasnicele din priză, iar unii au rămas fără ele. Sătenii așteaptă acum ca firmele cu care au încheiate contracte de asigurări pe locuințe să-i despăgubească. Au venit pe neașteptate, Dumnezeu așa ne dă și acum noi trebuie să remediem, să ne apucăm să reparăm ce se poate și cum se poate, ne ajutăm în comunitate, în comun, o țiglă, un laț, un cui binevenit. Așteptați dumneavoastră și vecinii să fiți despăgubiți de firmele de asigurări? Dacă ei ne obligă să ne asigurăm, sper că la rândul lor să ne ajute și pe noi cu ceva. Cu cât la sută, ceva, cât de cât. Cam 500 de țigle am schimbat până acum și mai am de schimbat. 400, cred că este pe partea asta, la casă. Cei de la asigurări au fost să vadă pagubele? Au fost și ne-au dat o grămadă de hârtii. Am făcut de aseară, am sunat la ei și de-abia azi au venit la prânz, acum o jumătate de oră. Și mi-au dat o grămadă de hârtii acum să fac. Extras de carte funciară, de la meteorologie. Și v-a spus cam în cât timp va despăgubi? Nu ne-a spus nimic, nimeni nimic, numai să facem hârtiile, să le ducem la luni dimineață. Țiglă spartă și gardul spart și oale mulți lăpătace după casă. Mulți oale lăpătace, o mai pus copilul, o mai pus și țiglă, o mai pus el, dar n-am avut de unde să mai punem. Și asta mi pagubă. E pagubă făcută mare. Până la următoarea ploaie, care se pare că nu întârzie să apară, locuitorii din Gruni pun mână de la mână ca împreună să așeze cât mai repede țiglele pe case, ca să nu intre apa în locuințe. Furtuna de aseară a făcut dezastru și în Jabăr și Boldur, unde mai multe gospodării au fost distruse. Păi ieri a fost un dezastru. Nu știu dacă nu a fost rupere de nori sau ce a fost ploaie ca ploaie, dar un vânt puternic, nu ceva infernat, așa ceva. M-a spus, eu am o mătrân, dar n-am prevăzut așa ceva. O mai fost și anul trecut, dar nu stilul ăsta. Anul s-a fost, vă dați seama că n-ai văzut la 10 metri, adică e fum, nu așa. Puternic din care apare. O rup pomi și la mine o rup nuci, o căzut pe cotarcă de porumb, m-o spart plășile, deci a fost un dezastru, nu așa. Ce să mai spun, a fost ruperea de nori. Efectiv stăteam în curte o dată, negru, ploaie, vânt, nu vedeai, cel puțin la un moment dat tu vedeai 5 metri în față, vijelie. Și prin gospodărie? În gospodărie, pruni rupți, nuci la pământ,
De mult nu a fost ceva aici, în localitate. Vântul extrem de puternic care a bătut la Jabăr a rupt și acoperișul bisericii ortodoxe, lăsând lăcașul de cult descoperit în fața ploii. Pentru a salva tavanul bisericii și picturile, părintele paroh a intervenit împreună cu câțiva localnici, punând în pod 2 prelate în locurile în care ploaia s-a infiltrat. Cu toate acestea, o parte din peretele tavanului interior este îmbibat cu apă, umezeala ajungând și la o parte din picturi. Am intrat și la biserică, și înăuntru, mai ales la pictură. Acum am făcut ce am putut imediat după ce s-a oprit ploaia. Cu oamenii i-am alertat, am pus prelăți sus să nu se prelingă mai jos, să nu pice tavanul și celelalte. În rest... Picturile sunt afectate rău? Da, sunt afectate. O parte din ele e afectat, da. Se vede cu ochiul liber. Bine vor chema pompierii sau... Da, păi am sunat ca să putem să luăm tabla. Dacă mai vine un vânt, eu da seama, o ia pe sus, o duce pe la oameni, mai distrugem și în altă parte. Acum ce să facem? Măcar să fim noi cu paguba noastră, să nu mai facem și la alții pagubă. Un alt pericol major a fost strâmbarea turnului din cauza furtunii. Conform sătenilor, dacă urgia ar mai fi continuat, turnul din lemn ar fi cedat și s-ar fi prăbușit, putând produce un adevărat dezastru. Preotul a contactat firma de asigurări cu care biserica are contract, trimițând dovezi în speranța decontării unei mari părți din reparații. Biserica din Jabăr are semnată o poliță de asigurare cu un maxim de despăgubire în valoare de 90.000 de euro. Inspectoratul școlar Timiș a anunțat rezultatele finale la examenul de bacalaureat 2014 după analizarea contestațiilor depuse luni de cei care nu au fost mulțumiți de notele obținute la probele scrise. Procentul de promovabilitate în județ a crescut în urma rezolvării contestațiilor de la 56,09% la 57,19%. În județul Timiș au fost depuse 1056 de contestații, cele mai multe 437 la limba și literatura română. Din numărul total de contestații, în 234 de cazuri s-au mărit notele, 195 au fost micșorate și 624 au rămas neschimbate. Chiar dacă au fost mărite 234 de note, doar 49 de candidați au promovat bacul în urma contestațiilor. Înaintea depunerii contestațiilor, procentul de promovabilitate era de 56,09%. În urma contestațiilor, procentul a crescut, este 57,19%. Din cele 1056 de contestații, în 234 de cazuri notele au fost mărite, în 195 de cazuri notele au fost micșorate, iar în 627 de cazuri notele au fost neschimbate. Chiar dacă notele au fost mărite în 234 de cazuri, nu a fost pentru tot suficientă această mărire. Doar 49 de candidați au reușit la bacalaureat în urma etapei de contestații. A doua sesiune a examenului de bacalaureat 2014 pentru cei care nu au promovat în vară sau examenele din anii anteriori începe în 18 august. Înscrierile se vor desfășura în perioada 14-18 iulie. Absolvenții de liceu au dreptul să susțină examenul gratuit de 2 ori. A treia oară trebuie să plătească o taxă de 230 de lei. Odată cu inaugurarea podului pietonal de la piață, 1000 de rățuște au fost vândute către lugojeni în cadrul evenimentului pentru un concurs pe râul Timiș. Din banii obținuți, dar și cu ajutorul primăriei, se va reabilita monumentul Ana Lugojana într-un mod aparte. În urmă cu 2 luni, când s-a inaugurat podul lui Boldea, tinerii din Rotaract au reușit să strângă suma de 7500 de lei din vânzarea unor rățuște de plastic ce s-au întrecut pe râul Timiș. Primarul Lugojului a promis de la început că executivul local va sprijini dorința tinerilor de a folosi fondurile pentru reabilitarea ansamblului Ana Lugojana din parcul prefecturii. Noi am făcut o scurtă reparație a monumentului, după cum ați văzut, că avea geamurile sparte de trecători. Am reparat ce s-a putut repara, dar avem o concepție nouă privind modul cum va arăta acea zonă. De curând, edilul Lugojului a adus din nou în discuție subiectul, susținând că are în plan un proiect nou-nouț cu multe surprize. Vom pune și noi, din partea Consiliului Local, o sumă de bani, în așa fel ca să facem un sistem electronic, ca să fie din oră în oră, să apară cântecul din oră în oră și mai multe surprize care vor fi complementare acestui edificiu. Suma totală necesară reparării ansamblului Ana Lugojana din parcul prefecturii ar fi de 30.000 de lei, iar reabilitarea completă presupune lucrări la soclu, înlocuirea mecanismului cu acționare mecanică instalat în anii 70 cu unul electronic, schimbarea părții muzicale a mecanismului, plus instalarea unui ceas care să indice ora, data și temperatura.
La inițiativa Consiliului Județean Timiș, specialiștii Camerei Agricole Timiș, reprezentanții Direcției Agricole și ai Universității de Științe Agricole și Medicină Veterinară a Banatului se vor întâlni în perioada următoare pentru a organiza pășunile de la nivelul județului. Scopul acțiunii este realizarea amenajamentelor pastorale. În cazul în care nu se vor întocmi aceste amenajamente, nu se mai pot încheia contracte de concesiune sau închiriere a pășunilor. Noua măsură privind pășunatul la nivelul județului Timiș va fi valabilă de la începutul anului viitor, după ce în cursul acestui an primăriile sunt obligate să întocmească amenajamente pastorale. Se dorește ca fiecărei unități administrativ-teritoriale să îi se pună la dispoziție, la un preț modic, un proiect model al unui asemenea amenajament pastoral, urmând ca apoi să se treacă la întocmirea efectivă a documentelor. În cazul în care nu se vor întocmi aceste amenajamente, nu se mai pot încheia contracte de concesiune sau închiriere a pășunilor. Amenajamentul pastoral este o documentație care cuprinde o serie de date de la dreptul de proprietate asupra pășunilor, repartizarea pășunilor pe parcele, blocuri fizice, situația geografică și topografică, care este structura solului și structura florei pășunilor, care sunt căile de acces, lucrările de îmbunătățire și ameliorare a pășunilor, ce construcții sunt pe pășune și ce construcții sunt sau de ce alte construcții ar fi nevoie, modul de organizare al pășunatului, numărul de animale de pe raza comunei pe specii și categorii, perioadele de învoire la pășunat. În perioada următoare, documentația de bază pentru fiecare unitate administrativ-teritorială, care va sta la baza organizării și desfășurării pășunatului în fiecare localitate, va fi prezentată primarilor și specialiștilor din primării. În perioada imediat următoare vor avea loc instruiri cu primarii, viceprimarii, secretarii și cu responsabilii funciari de la primării în zonele Lugoj, Timișoara, Deta și Nicolau Mare și vor fi instruiți, învățați ca la școală cum se va întocmi și cum se va completa acest amenajament pastoral. Astfel încât în acest an fiecare unitate administrativ-teritoriale să aibă un asemenea amenajament pastoral, iar anul 2015 să înceapă cu toate actele în regulă. Aceste amenajamente pastorale trebuie întocmite până la 1 noiembrie. Ulterior, ele trebuie aprobate de autoritatea competentă, Ministerul Agriculturii și Dezvoltării Rurale. Amenajamentele au o valabilitate de până la 10 ani. Prima parte a taberei venețiene, organizată de Casa Flora și designerul vestimentar Rosana Căpraru, s-a încheiat astăzi cu o paradă a costumelor realizate chiar de participanții la tabără. După ce le-au arătat celor prezenți ce au muncit ei timp de aproape o săptămână, copiii au fost răsplătiți cu diplome și medalii. Casa Flora, în colaborare cu designerul vestimentar Rosana Căpraru, a organizat în perioada 7-11 iulie o tabără venețiană adresată elevilor de clasa a 3-a și a 4-a. Timp de 5 zile, copiii au învățat noțiuni de limbă italiană, tehnici de colaj vestimentar, dar și noțiuni elementare de cusut și croit. Sunt foarte încântată de ce au muncit copiii și vreau să spun că copiii sunt foarte talentați. Trebuie doar să li se dea oportunitatea să fie creativi. Atâta tot. Cu puțină îndrumare, tot ce vedeți aici sunt lucrări realizate de ei, e munca lor și au nevoie doar de puțină îndrumare. Și eu cred că îi ajută foarte mult în viață faptul că pot fi creativi și pot fi, frâul liber imaginației. La finalul primei părți a taberei venețiene, copiii s-au declarat încântați de ceea ce au realizat cu mâinile lor. Sunt foarte fericită că am fost aici, am învățat să facem măști venețiene mai mici, mai mari, am făcut rochiile astea și mai ales că am fost cu Rosana Căpraru. Sunt mândru că am fost aici, am învățat să facem costume venețiene, măști venețiene și sunt mândru că am fost cu Rosana Căpraru. Sunt așa de mândră pentru că am fost aici, am muncit pentru aceste lucruri, rochia, măștile și alte lucruri. Sunt mândră fiindcă am primit medalii, am primit diplome și îmi place foarte mult aici. Cea de-a doua parte a taberei, destinată claselor 5-8, se va desfășura în perioada 14-18 iulie. Activitățile vor avea loc, la fel ca în prima parte, la sediul Casei Flora, pe strada Casian Munteanu, numărul 28. Biserica Baptistă Pâinea Vieții, în colaborare cu un grup de americani și elevi ai Colegiului Național Corolan Brădicianu, au organizat în această săptămână o tabără de vară pentru copiii care locuiesc în cartierul Mondialul Bocșei. Micuții au avut ocazia să participe la diferite activități constructive de petrecerea timpului liber, au învățat cântece și au discutat pasaje din Biblie.
Tabăra de vară de la Biserica Baptistă Pâinea Vieții s-a încheiat astăzi și s-a bucurat timp de o săptămână de prezența unui număr mare de copii care au participat cu entuziasm la toate activitățile organizate pentru ei. Printre cei care s-au ocupat de bunul mers al acțiunii au fost 8 americani și elevi voluntari de la Colegiul Național Coriolan Bredicianu, care au vrut să transmită celor mici învățături și morale din Biblie. Mulțumim lui Dumnezeu pentru că avem posibilitatea și oportunitatea să-i ajutăm pe acești copii să cunoască și să învețe din Cuvântul lui Dumnezeu, care ne spune că aceia din popor care vor cunoaște pe Dumnezeu vor rămâne tari și vor face mari isprăvi. Noi credem că acești copii sunt viitorul care ar putea să aducă o soluție pentru redresarea acestor familii din acest cartier și mulțumesc lui Dumnezeu pentru toți aceia care se implică și sunt gata să ne ajute în lucrările care le facem. Copiii au participat și la momente distractive în care au cântat, s-au jucat și au pus în practică învățăturile primite. Săptămâna asta avem activitate, sunt veniți 8 americani care fac o tabără de vacanță cu copiii de aici. Asta înseamnă că începând de luni, în fiecare zi de la ora 2 la 4, adică 2 ore, au avut activități cu ei, au avut jocuri, au învățat în fiecare zi câte o altă poveste din Biblie, cu morală, bineînțeles, și au făcut un lucru manual care să țină în mare parte de ce era vorba în poveste și după aceea primeau câte ceva dulce, bineînțeles, și cam atât. Erau 2 ore în care aveau continuu de lucru și jocurile erau legate de povestea din ziua respectivă. Biserica Baptistă Pâinea Vieții a găzduit de-a lungul timpului alte 4 mari activități organizate pentru copiii nevoiași care locuiesc în cartierul Mondialul Bocșei. Lugojul și mai multe sate din zonă vor rămâne fără curent electric și săptămâna viitoare. Societatea Enel continuă lucrările la întreținerea și verificarea rețelei de energie electrică din județ. Întreruperile vor avea loc în fiecare zi de luni până vineri în diferite locații, iar perioadele fără curent electric pot ajunge și la 12 ore. Însă, conform reprezentanților Enel, durata întreruperii este orientativă, ea putând să crească sau să scadă în funcție de starea instalației retrase din exploatare. Un cartier și 8 străzi din Lugoj, dar și 16 localități din zonă vor rămâne sistematic fără curent electric săptămâna viitoare. Luni, 14 iulie, vor fi afectate mai multe blocuri din cartierul Micro 4, între orele 9 și 16. Între orele 9 și 19, curentul va fi sistat la Recaș, Honorici și Coștei, iar între 8 și 20 la Buziaș. Marți, 15 iulie, între orele 9 și 15, vor rămâne fără curent aceleași blocuri din cartierul Micro 4, dar și lugojenii de pe străzile Teiului, Vlahuță, Bărnuțiu, Vladimirescu și Hezerișului. Între orele 9 și 19 se vor efectua lucrări la rețeaua electrică și în satele Pădureni, Victor Vlad de la Marina și Sacoșumare. Miercuri 16 iulie, între orele 9 și 15, curentul va fi sistat în Lugoj, din nou în cartierul Micro 4, dar și pe străzile Țesătorilor și Izlazul Mic. Și cei care locuiesc în Recaș, Dobrești, Lăpușnic, Ohaba Lungă, Dubești și Belinț vor fi lipsiți de curent între orele 9 și 19. Între 8 și 13, curentul va fi sistat în Darova, iar între orele 12 și 18 și în Ohaba Forgaci. Joi, 17 iulie, între orele 9 și 15, fără curent vor rămâne lugojenii de pe strada Mihai Viteazu și din nou cei din Micro 4. De asemenea, curentul va fi sistat și în Honorici și Șuștra între orele 9-19, iar la Buziaș între 8 și 17. Vineri, 18 iulie, între 9 și 15, curentul va fi oprit în cartierul Micro 4 la aceleași blocuri și pe strada Mihai Viteazul. Între orele 9 și 19, fără curent vor rămâne Crivina și Hitiaș, în timp ce la Buziaș lucrările la rețeaua electrică se vor efectua în intervalul orar 8-20. În primăvară vă prezentam cazul disperat al familiei Petric, afectată de boli congenitale care îi macină pe toți membrii, cu excepția Mezinei, în vârstă de 9 ani. După semnalul nostru, mai multe persoane generoase au oferit sprijin pentru achitarea unei părți din tratamentele necesare, precum și pentru găsirea unui nou cămin greu încercatei familii. Din păcate, necazurile au revenit în forță odată cu descoperirea acelorași boli de ochi și la cei 2 băieți, David și Florin.
Familia este măcinată de o nemiloasă boală ereditară. Daniela Petric, în vârstă de 42 de ani, suferă din naștere de albinism, o maladie care face ca pielea, părul, genele și sprâncenele să aibă o albeață nefirească. Pentru că nu are pigmenți, femeia a dezvoltat la ochi nistagmus și hipermetropie, boli care o vor duce încet, dar sigur spre orbire. Fiul cel mijlociu suferă de schizofrenie și prezintă și el semnele bolii de ochi a mamei. Fiul cel mare de 18 ani era speranța întreținerii familiei, dar și el are deja aceleași probleme de vedere și de parcă n-ar fi de ajuns, bunica în vârstă de 61 de ani suferă cu glanda tiroidă fără a-și permite o operație sau măcar medicamente. Și ca lista necazurilor să fie și mai încărcată, fiul cel mare a suferit o operație la genunchi, unde i s-a descoperit o anomalie la rotulă care provoacă risc de dislocare la o activitate fizică intensă. Daniela Petric este recunoscătoare demersurilor făcute de televiziunea noastră pentru ajutorarea familiei, al cărei unic sprijin este. Grație unor oameni cu suflet mare, familia locuiește acum într-un apartament cu chirie din cartierul Micro 1. Părăsită de soț de aproape un deceniu, femeia își întreține familia din pensia de handicap de nevăzători în valoare de 870 de lei, la care se adaugă alocația copiilor de doar 127 de lei. Sunt mama a 3 copii, stau în chirie, aici pe Alea Castanilor, numărul 1, și am probleme, greutăți, deci nu pot să mă descurc cu pensia care o am. Plătesc chirie, plătesc cheltuieli și rămânem fără bani de mâncare, fără bani de descurcat. Deci ne trebuie să ne descurcăm, avem nevoie de bani să umblăm pe la doctori, am copilul bolnav. Am copil bolnav cu handicap, are mintea la un copil de 3 ani. Avem nevoie de ajutor ca să se rezolve și situația lui, că numai Dumnezeu poate, dar și prin ajutorul oamenilor. Familia ne-a arătat facturile. După plata chiriei de 100 de euro, plus apă, gunoi și curent, Daniela Petric spune că nu mai rămâne cu nimic, abia au ce pune pe masă. 60 de lei costă fișa psihologică pentru pensia de handicap, plus 1000 de lei injecțiile după operația la genunchi, pe care băiatul a învățat să și le facă singur pentru a face economie. Nici măcar cei 60 de lei pentru fișă nu și pot permite. Avem nevoie de ajutor pentru Florin, pentru certificat, să plătească la psiholog și să meargă cu el la Timișoara, la control, la doctor. Plus, pentru mine că-s bolnavă cu glanda, n-am medicamente, n-am nimic. Stau și sufăr aici. Și luna trecută am rămas și n-am plătit chiria. Și a venit iară cineva și ne-a ajutat și am plătit-o. Dacă nu ne dădea afară omul, atunci avem nevoie pentru David neapărat bani, să-l putem ajuta, să-l ducem într-o clinică specială, să vedem ce-i cu el, că face foarte mari crize copilul. Cei care doresc să facă un gest nobil și să ajute această familie greu încercată de viață pot lua legătura direct cu Daniela Petric la numărul de telefon 0733 384 258. Locuitorii din 4 localități ale estului județului Timiș se pregătesc să organizeze tradiționalele rugi bănățene de sărbătoare a Sfântului Proroc Ilie Tezviteanul. Rugile vor avea loc diferit în zilele de 19, 20 și 21 iulie în Sacoșu Mare, Traian Vuia, Tapia și Românești. La Sacoșu Mare, ruga va avea loc în 20 iulie de la ora 19. Spectacolul folcloric va fi susținut de interpreta Ramona Miheț și formația sa. Locuitorii din Traian Vuia au hotărât să-și organizeze evenimentul în data de 19 iulie. De la ora 19, pe scena din centrul satului va fi prezentă solista Otilia Radu și formația Drago. Ne bucurăm că totuși în zona Lugoj, Făget se mai păstrează încă tradițiile, rugile încă mai sunt prezente, dar totuși după Făget, în partea de sus, s-au pierdut obiceiurile, sunt și satele mai micuțe, populația este îmbătrânită și nu se mai țin frumoasele rugi. Rugă mare va fi și la Românești în 20 iulie, tot de la ora 19. Atmosfera de joc și bunăvoie va fi întreținută de Ramona Ilieș și formația Silviu Drăgan. La Tapia, conform obiceiului, manifestarea se ține 2 zile, în 20 și 21 iulie, însă până în prezent organizatorii nu au reușit să tocmească muzicanți. În protopopiatele ortodoxe Lugoj și Făget, doar Rădmănești și Bacova mai serbează hramul Sfântului Ilie. Urmăriți acum știrile din sport.
Iubitorii de automobilism și adrenalină din zona de est a județului se vor putea bucura de un spectacol automobilistic la Raliul Banatului, care se va desfășura în perioada 12-13 iulie la Timișoara și Surduc. Evenimentul va debuta mâine cu prima etapă în Piața Huniade din Timișoara. Acolo va avea loc și prezentarea oficială și ședința tehnică a evenimentului, apoi se va desfășura o paradă oficială, iar de la ora 12 va începe prima probă specială. Duminică, competiția se va muta în zona lacului Surduc, unde sunt programate 6 probe speciale pe traseul Surduc-Hăuzești, Crivina, Criciova, Crivina 2 și Fârdea. Vor fi câțiva zeci de kilometri de probe speciale numai bune de savurat pentru amatorii locali de raliuri. Premierea oficială a concurenților va avea loc în Timișoara duminică seara. Echipa de volei CSM Lugoj începe să prindă contur după ce în luna mai aproape toate jucătoarele în frunte cu antrenorul Paul Bogdan au părăsit echipa din cauza problemelor financiare cu care s-a confruntat clubul. Acum conducerea CSM-ului, alături de noul tehnician sârb Valerian Luca, discută formarea lotului pentru noul sezon competițional. Până în prezent, 6 jucătoare au semnat contractele, 2 sunt din vechea gardă, Ionela Canea și Laura Lungu, alături de preparatorul fizic Vasile Canea, care au decis să rămână încă un sezon la echipă. De curând, lotul s-a mărit cu alte 4 jucătoare. Ultimul transfer este Gabriela Bălaie, o tânără de 19 ani care va evolua pe postul de extremă. Volейbalista a mai jucat la Argeș Volei Pitești și la CSU Târgu Mureș. Săptămâna trecută a semnat contractul și Denisa Viloiu, care s-a transferat la CSM sub formă de împrumut de la Alba Blaj. Denisa Viloiu a fost capitan al echipelor naționale de cadete și junioare. O altă jucătoare care va evolua la Lugoj din toamnă este sârboaica Ivana Milanovici, în vârstă de 24 de ani. Ultima achiziție a CSM-ului este jucătoarea de origine americană Krista Marie de Gist, care a evoluat pentru formația Northern Iowa Athletics din Statele Unite ale Americii. Campionatul național de volei feminin, divizia A1, va debuta în 15 octombrie. Formația lugojană va întâlni pe teren propriu noua echipă a lui Paul Bogdan, Medicina Târgu Mureș. Vedem în continuare cu ce noutăți vine vremea. Bună seara și bun găsit din nou! Temperaturi sub medie, vânt nervos și ploi din belșug. Cam așa va fi prima parte a acestui weekend. În a doua se întoarce soarele și maximele cresc. Deocamdată ne mai așteaptă o noapte mohorâtă cu ploi pe arii extinse și vânt agitat. În zor, termometrele vor arăta 15 grade. Vreme urâtă și rece pentru această perioadă va fi și mâine. Local ploile vor fi însoțite și de fenomene electrice, iar vântul va mai avea unele intensificări. Maximele termice se vor încadra între 22 de grade la Lugoj și Făget și 25 la Ceacova, Deta, Jibolia și S. Nicolau Mare. În schimb, duminică, lucrurile se schimbă radical. Cerul se va limpezi complet, vântul va adia plăcut și se încălzește bine. Termometrele vor arăta maxime după amiază între 27 de grade la Făget și 29 la Jimbolia. Vreme frumoasă va fi și luni, dar doar în prima parte a zilei. După amiază se vor aduna nori cenușii și, cu excepția vestului extrem, va ploua în averse cu tunete, fulgere și rafale de vânt. Din fericire va fi cald, maximele vor atinge 28-29 de grade. Atât acum cu datele meteo. Până la următoarea întâlnire să aveți parte de un weekend excelent, indiferent de vreme. Doamnelor, domnilor, atât pentru astăzi la știri. Vă mulțumesc pentru atenție și nu uitați, dacă aveți un subiect care poate deveni o știre, numerele de telefon și adresa de e-mail afișate pe ecran vă stau la dispoziție. Până mâine, numai bine!